sunt în momentul de față unele din cele mai solicitate tratamente ce fac parte din cosmetica dentară. Pentru început se face detartrajul și periajul profesional, procedee ce implică îndepărtarea depozitelor de tartru și a plăcii bacteriene prezente la nivelul dinților, ca aceștia să fie perfect curați și pregătiți pentru albire. Tratamentul de albire, în general, este recomandat tuturor pacienților care au nevoie și care îl doresc. Presupune aplicarea unor soluții la nivelul dinților care modifică structura chimică a dintelui, deschizându-i la culoare. În general, rezultate foarte bune am avut la aplicarea acestui tratament pe dinții galbeni, colorați datorită consumului de cafea, de tutun. Rezultate un pic mai slabe la dinții care prezintă pete, ca de exemplu petele apărute în urma florozei. Dar totuși se poate face o încercare și asupra acestor dințișori. În general, ca și complicație după albire, cea mai frecventă este sensibilitatea dinților, care apare la o zi, două după terminarea tratamentului. Se recomandă folosirea pastelor de dinți puternic fluorizate și evitarea consumului de alimente reci, fierbinți, câteva zile după tratament. Recomand evitarea consumului de alimente foarte colorate și, evident, menținerea unei igiene bucale corespunzătoare. Rezultate vizibile se obțin abia la 2 săptămâni după terminarea procesului, iar în timp, din păcate, dinții își revin la culoarea inițială, moment în care, evident, trebuie repetat procedeul de albire. Rubrica a fost asigurată de Swiss Dent.